Eu te poți să inspect la telefon. Dar nu învârte, nu știam să vezi. Și apasă click pe telefon, Click, genul da. de așa. Am impresia că poți schimbi și între teammates, dar nu știu. I'm out of here. Cam eu. Damn. Eu aveam o încredere puternică că va fi B. Nici o să vă văd prea că e gros. Deagle. No smoke. Eu nu mai am smoke stau. Merg Aici. pe Amor. Un glos am merit, un glos am merit. Mă put în Steam Beacon. Spike planted. Oh. Main. Drop in a smoke. Băi! Ce azi doi mei? Aaa, mă! Da, sparge, sparge, sparge. One Sau- enemy așa. remaining. Ei, sei, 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 sei. Ce azi? Hai, Hai. hai. De ce te bagi cu drona aia? Player standing. E Băscu! Hai! Că stăteam Am vrut să o fac. fac în mare stil, am vrut să o fac în mare stil. Cu aia mi-a dat pic Brimstone cu Da. Steam Beacon-ul ăla, n-am N-a mai avut loc. realizat, n-a realizat să duci smoke și am vrut să văd unde e. Cu aia n-am avut loc pe mouse pe revolver sidolul. Remember, I hit them with Vrei Eric revolver? explosives, then you go in. No la Eram lipit de race și n-am tras, că... Ei, sută. Am avut loc pe mouse, mi-am dat în calculator, mi-a dat la pic cu viteza aia Steam Beacon. Tu-ți dai seama Mamă, ce bă, și n-am putut să-mi bag pula. acolo cu abilitate cu Steam Beacon. Dar tu ce fii pe ea? Tu ce cauți aici? Da, Hai că mă duc ce să să fac? am Guardian. Vreau să zic cu mică să mă perete, da? Hai, poți să vii și tu. Dar nici n-am perete. Ah, ba da. Da, deocamdată e mică. Ei, bă. Eu, dar ce time Take this. Enemy B. Show me a target. Nitra. Da, aia e low. De All missiles away. e cu ce știu. Qué huevonada. Sper. Spike Mai bomba, down bomba, B. acolo pe Enemy insuliță. spotted. B. Nest. Spike B. Na, sorry, tras. Da, avem bombă. One enemy remaining. Tot când mi-e mai trage așa. Heaven. Hai pe eu. Flawless. Mi-a luat. Vreau și eu un killet. A căzut ăsta. De era perete sau sus? Ce Acting era? them holding for their mommies. Yeah. Gotta go. I need a gun. Go do this though. Yeah, one of you. I need a gun. But don't know his name. She needs a Ai, gun. Might make me. N-au money. Eric are atât. Gun here. A, ți-a aruncat pe jos. Ia, las, A, s-a dat. Move. Dar acum e o singură hub. Vă mai schimbați mult Da, pozițiile. cred că Dar eu am Să- jucat din prima rundă, bă, nu știu ce. Dar și eu din prima rundă, dar m-am mai schimbat după. Zic prost. Da. De ce m-aș că nu m-am schimbat? Da, o să mă stau base. Ce timing! Mama, ce timing, mă lăsat singura! No charges. Mulțumesc, colegi. Îi las să intre. Lasă să intre, mă. Îți mai dă grenadă, Razer. În smoke, în smoke. This is Să how dea pe pod. Show me a target. Cine știu? ammunition. În set. Goodbye, Leo. Spike planted. Bullets wide Mică, n-ai perete? Nu perete în minut. One enemy remaining. Mi-au pus arma în perete, deci vreau să iau arma pe jos, am pus peretele acolo. În partea dreaptă, în partea dreaptă. there. Enemy
Ce cadru de Asta e. shotgun. I can play by the book. Armă de iar. Nu mă mai lăsat singur pe ambru. Deci era River Mi-a lăsat, Vandal, gata, hai apăs, că vin. îmi apare press E to pick up, apăs E, se ridică peretele într-un pic. Cai, deci am dat într-un shoulder pick aici, jumătate de minut întreg, nu era nimic cât să mă întorc o văd pe Raze Da, nu, aici. mai că și am prins timing. Ia, lasă când dau drone-ul ăsta, ăla, că nu știu talentat. Cred că o să vină B data asta. Și Sau eu mid. cred. Get these losers out of here. Poți că 10-0-0-2. Păi B. Ah, never mind. Da, lasă la flank, Singur aia. părea. Mid, probabil. Nu văd pe nimeni. Sunt mai mulți, a? Enemy B. Mulți. Unul Nu pe știu la cât e. Ți-am dat mică sus. Vedem aici și sus jos. Vede să nu se bage undeva dubios. Încă nu au dat smoke-uri. Da, un smoke în 5. Da, Mie, sunt văd mie, că doar. apare. Că ăla era B. Păi că ea mai stai tu un pic aici, nu știu. Se duc Da, la? asta. Haide. Eu aș zice că da, ăla era Duc să B duc și B, sau nu mai știu. mid. Chamber era spre B. Ce bă, e B. Focusing. Bă, dar m-a ajutat cum s-a luat cu smoke-ul ăsta. Vezi că se bag close în short. Kill. Spike planted. Dar spune-ți că speak, eu stau ca prostul pe Am apă. zis, enemy am remaining. Ai zis. zis? Nu știu, Dar n-am de ce a auzit. venit toată lumea? Crezi să mă țină... Nu știu, Pe n-am mâine? auzit. Ace-ul lui Eric, bă. Lăsați Ace. Vezi, nu vin de spațiu. Bravo! Hai, cine-i ce ăsta? Ace-ul. All Bă, done. am pierdut ăla. Please stop Dar me. nu, dar eu nu văd bă, nimic. Not a step wrong, Leon. este în următorul. Ia că-mi dau drona. Fute drona. Mhm. Mai stai tu, Eric. Au. Ori prin mid, am convertit, da. L-am lăsat mid, știi. Da, se ține aici. Basic. Trebuie să luat, gata. Nu pot să cred, nu pot să cred, nu pot să cred, nu pot să cred. Mai lăsat. 142 de loc. Ia, Enemy. Go, go, go. 2. Here. da, Reloading. rămâne. Păi ce mai stai acolo dacă au perete? Grenade is live. I can't use that. Da, Da-ți 2. Hai că ai Spike down A. Refreshing. Încă main. One enemy Never mind. remaining. Mid, nu? Sau... Vezi în spate acolo. Here. Cat. Mă, că e Eric Plank. Da, ce așa. E în spate la noi. Da, nu cred. Altundeva. Coai, i-am dat-o. Da. 10 seconds left. 142 lui Teto, s-a făcut una. Coai, 142. Cața și Don't be frățioare. spending too many brain cells figuring them out. Nu, dar am lovit-o precision, văd. am schimbat de controle un pic aici și am vrut să dau overheal, am scos DK-ul în mână. Ia poți că așteaptă o secundă înainte, eu ascund înainte să dai drona. Mhm. Doi.
Aia nu învață în pula mea. Vezi că e că posibil vezi să cum mai vor. stea unul Eric acolo. Pune, nu, Părăsim da, mid, să mid-ul. știți. Da, uite un pic doar cum e, nu punem încă perete. My ult is ready. Show me a target. Nice. Raze încă e a mea. No distraction. Are AVP! Ăștia pierd 5! Îl țin, îl țin. Bueno. Raze pe main, pe A cu AVP. Da, spapetele. Da, asta aici vorbim cu nu așteaptă. Dacă dau ce. Posibil să întorc. Că l-a spart și nu s-a băgat. Uite, ăștia pierd 5 unele la rând și aia și AVP. 30 seconds left. Vine pe main pe A. Mergem shift-ul boss chiar dacă plantează. One Yeah. enemy You fought remaining. well. Bravo! Bravo. Enemy taken out. Coi, dar Raze-ul ăla-i dâmpit, coi, doamne, ferește! Every fight is a lesson. Ce-o mai pomoră Care de cular. Ia tu, vă scude și mie de tot ai. Vrea nimeni joace FP? E. Nu. Ia, pască, dăm skin, Da, dăm încă, ia. skin, dăm skin, dăm skin, dăm skin. A, deja asta. De... A? Data asta aștept 5 secunde. Oh, nu. E pe Ei. Show me a target. Drop. apă la înțelesul serii. Vezi că sper că ți-ai grijă. 120 de loc. No peeking. You will not kill my ally. All missiles away. Two suppressed. Spike planted. My territory. My rules. Wow! Ce put ăsta jucat? Last player standing. A, aici de backside. Sincer, Toți e I backside. want of these. spre That's retardați. three. My ult is Ah, nevermind, nu sunt toți backside. M-a căcat pe mine, coi. Bă, ce mi ciudă că ex așa retardat și mă Remember, bați, eu nu mă no sunt one wants to dracu. die out here. So you Pascu, Ken, pascu, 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 pascu. Yeah. Dar știi când îți cerea mea pisicuța? Acum i-am stat la mea. 1, 2, 3, Da. 4, 2. your feet! Ajutor! Asta, stan. Noroc că le-am dat stanul ăla înainte. Bă, mic, dar de ce mi-l dai mie? Ești prea cool. Enemy remaining. Nu pot să cred, nu pot să cred. Hai, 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 E hai, hai, acolo hai. în stânga, e low. E, deci parcă-s prima dată când văd un joc liber cu aia. You don't get a reset button. Go, go, go. So stay alive, Nu știu ce please. dracu am cu aia, deci zici că Cum dai counter la ulta lui Breach, DK? pulă să mă iei. Cam să am dat DK și doar Raze a mai intrat, am lăsat-o singură. Mi. Ia-te, Eric locked in. Ei be, Confirm că este pentru Breaking de them. Focusing. Nici nu vreau să te... vezi că e unul pe sus. Wall raised. Ai toți morți, mai de 5. Vezi că au să aici, posibil să
Gata, ce l-ai flank. Eu m-aș pe Da. acolo pe unii, nu n-aș mai mișa. Aici am vrut să merg, da. Și vezi dacă auzi ceva. Sunt. Auzi, Sus. da, e aici, ce crezi. Oh, Nice Încă unul. try. E și Sage sus. One enemy remaining. Refreshing. N-a fugit. N-a fugit. Reloading. 30 seconds left. ia I da, worked up an appetite on that one. eu fac un kill la 7 runde și Grenade. mor în fiecare Clock rând. ticking. Nu știu, ăștia vin numai B. Mai scuze. Când Go, o go, veni go. numai B, că au fost B și am ajuns pre spawn la ei și tot n-am făcut niciun kill. Ultimii două runde au venit B. Eu, nu Ultima. Ți-am zis, abia am pușat din prima, eu la faza aia și tot n-am făcut niciun kill. Dar Pușează până a doua atunci. Ți-am furat eu kill-ul cu Raze acum. L-ai furat și pe a meu pe deloc. nu greu o să mai fie basic și eu. Openii se O să fie mie de acum. Ei, mi s-au B. Mid, mid. Enemy spotted. Mid. Reloading. Ce mamă, din mersi am dat random. Mai are ăștia. Nu spun. One enemy remaining. Mamă, Doar și meri să fii cu Ce mâncați. mă chinui un sfert de oră să o bat pe una și vine Eric și-mi trage ultimul glonț, deci... Da, vreau și eu să mă duc să-i dau. Spike planted. Dar Unde măcar e? de-ar fi Da. prima dată, dar cred că e a cincea meciul ăsta. Hai să le omorât să-l văd. E acolo. S-a întors o lecă la... Dă-te lui Tudor, că... Păi, Breaking them. Thank you. Da, No peeking. cel mai bun caz o dau sweating. să-l capați pe unul. nene, am dat numărul tău de telefon. You know what we should do? I'll tell you. Gotta go. Yeah, no. Îți dau invite pe Clash Royale că primesc chestii gratis. Clash Royale? Ai zis Clash Royale? Clash Royale. O să mă fiu eu să meciul ăsta. Mi-abia aștept să-mi dea plus 12. Doamne, pula! Defenders win. Mi-abia We aștept să-mi survived dea and plus we're 12 și stronger mi-a for scăzut it. minus 23 Dozoila. meci trecut. Pregătiți-vă, că Mai nu mă aștept mai să- joc în viața da, mea. Funny game, hihi. Yeah, be already. There you Ia, sunt curios. Plus 25! Hai, plus 20. Plus 34. Poate! Plus 35. 17. Da, era hai el, nu știu de ce. Și a Bă, fixele da, am asta am vrut să- fost în pula mea retardat. Hai, Eric, că te bag în Silver 2. Bagă... Eu dacă e un meci bun, Gold 2. Și nici nu trebuie să fii Dacă îți stupid de trebuie. bun. 27. Îi mai trebuie 2 meciuri câștigate și într gold. Da. Și mie la fel. Eu cred că rămân pe contul lui Eric, că văd că primesc mult când câștigăm și pierd puțin când Eu, dar pierdem. nu mai da cu de-alea așa handicapate, adică nu mai da cu platină, dar ne dădea cu platină când eram toți în silver. Da, cred că rămân cu pe contul lui Eric. Gata, s-a confiscat. De ce mi-apare în pula mea reclam pe mag la plăci video? Mm. Și toate sunt 4070, altceva nu există. A, Tudor, mai ții minte când am făcut noi calcul așa pe Pisipar Picker? Da. Am făcut o eronare acolo din greșeală. Cred că Dick Simon, când am citit prima dată, am citit greșit. Nu am reduce 10% până în 1000 de euro pe lună. Am 10% până în 100 de euro pe an. Ah, e că Am citit eu greșit. mai degrabă te duci să te scui pe față. Că Îmi 4 plac și milioane aia într-un 500 de an, lei. 5 Bă, milioane, nu? Vorba e, 5 milioane, nu mă spăr.
Îs și eu e. Hey, man. Good job, guys. Good job, nigga. Tu cu cât ai zis că ai prins placa ta video? 3050, ceva de gen. Ah. Super. Păi uite, îmi bag reducerea la placa video. Și tot o să iei mai mult cu cât ai prins-o tu. Da, coi am văzut, nu mai știu unde mi-a apărut iarăși o reclamă ieri, coi era 4070 simplu, 3200. Am rămas prost că... Nu știu ce s-a Match întâmplat. found. Nu știu. Bine, cred că s-a panicat lumea că gen 4000-urile ies din producție și 5000-urile sunt cam cooked și... Nu știu, aștept până... Dar cu cât e mai bun 5070 față de 4070 ceva? Nu lasă Super, mă ci că e posibil să n-ajung la 4070, super. Să mor tu. Da, gen dacă să o lua gen în funcție de CUDA acord și calcule gen la astea, știi? Și că e în cel mai bun caz e cât un 4070 super. Ba, pula, atunci cred că îmi comand de acum placa video doar ca să fiu safe. Dar faza e că gen Nvidia nu le mai gen ca la Apple zic că le ține, gen le scot din producția astea vechi. A, da, asta știu. It is Da, Nu time. știu. totuși, E așa ai am generație auzit, nouă. dacă vrei am să caut video să ți-l arăt, dar... Na, Nu e știu, speculație, nu păi, știu încă, știi ce. Am zis că ar să fie cea mai bună opțiune vară. E, că și o să fie 5000-urile, teoretic cât îi trebuie să fie 550 era, 4070? 5070? Cât e? Nu știu. Nu mai știu, parcă 5500, nu? 550, nu? Habar n-am. Nu știu, am zis, o să văd. Când o să fie momentul. Alea și cam la power draw. Cam. Mm. La mine scrie 700 de W, dar astea recommended. Gen require, nu recommended. 750 recommended. La Dodge. Nu Da. cred. Heaven? Nu cred. L-aș fi jucat pe Omen. Dar nu este Omen. Și pula mea cu rancurile astea, dar în fine. Că nu-i nimeni surprinzător, dar gol 2, gol 3. I got the Și side. cealaltă silveri. Dar o să fie măsurare Mr. de Potts coaie are cu... examen mâine, nu? De asta e așa să... Okay, last looks. Da. You all look wonderful. Me, I always look good. Mă We duc are ready. oraș. E cam cooked. Au cadeuri de astea mici, deci pregătiți-vă, strângeți fundulețul. Și o să fie... Miron, măsurare modular eu cu celălalt chamber. Deci asta. Dar ți nu-mi place meciurile astea în care trebuie să dau lock-in. S-o bat pe Atena. Dar de ce zici că toți ai încercat și până nume japoneze? Că și cu câteva nume. Nu știu, Kedo, Usonte. Nu știu, cred că joc Cirena singur. Mie da, am auzit nici pe aia, să știți. Da. Aveți Stai, grijă de ea. Asta s-a lungă. Ok, da, intră... Insta cap. Da, vă intru lung, am smoke. Ce să vă dau smoke? Ai trapit smoke? Cu piruetă. Da, și eu aici. Spike planted. O să scop pe ăsta din short. Vedeți că 2 short, cred. Last player Mi-a trebuit mie standing. frenzy. 80. Bă, da, dau Mi-a trebuit mie capuri frenzy. cățăși. N-am putut și eu să-mi iau un So, SP we ca un om have to normal. kill my double? So be it. Ce cringe, joacă. Eu mă rugam să nu se uite în spate, să mă apropii de el mai întâi. Sau mă duc atunci, dacă sunteți deja 2C. Ia-mi spucesc ca prostul, ce. Nu-s aici. Da, eu short. Eu cum intru cu short eu? Altă întrebare. Am vrut să am și globul, dar... Aici, în garaj. invers. Spike planted. Double bang. Taci că am o idee. În spate!
Adieu. Bravo. Hai, că-s momeală bună măcar. Cât e? I-ai dat ceva? 55. Last player standing. Aleu. Damn. It seems these strangers want me dead. Da, și în afară de Chamber cel mai mare KD e They're not 109. first. Și cu Meto n-am bani de full abilități, cu armură și arme. Parcă nu zici câți bani ai să ai runda următoare. Da, spuneam minim 4300. M-am mințit. Hai, Dacă trebuie nu să l-am meargă short, la i un aveam. moment schema asta. Liniște, ce gura asta. Mm. Timber. Spike down A. Așteptați-mă pe ea. Încerc, da. Mai durează o dată. Eu stau Vezi că e un short, e un short, e un short. What? Nu l-am văzut pe ăla. L-am văzut eu. What the fuck? Spike I'm too planted. far. Last player standing. Deci te dus în spate. Fix acum. Da. E, Ce îmbărtiv? Era să Vezi că e Sage aici. și continuăm să mergem, că de ce să ne oprim când tragem? E, dar ce ghină că nu l-am văzut pe ăla acolo. Dar nici pe minimap nu mi-a apărut. M-am uitat pe minimap. Bă, dacă mi-a apărut. O să vină ce acum? That's not ready. Da, nu l-am întrebat. V-a avut azi. Avut azi. Era Teleport's ready. orașul, Da, doamne. da, Cum îi zice? Nu trasează. Trebuie. Dar poți să stai și tu. Da, mă, acolo vreau să stau, că în cealaltă așa. parte am mai Ah. stat și mi-a dat A prin gift. Bă, De aici. Many enemies see. Da, nu știu dacă am dat dig. Micu, ești AFK. Eu și da, ce cringe-i cu aia. Last player standing. Vedeți, Ura. chiar știu să joace împreună, știi? Băi, Tudor, știi cum ți-a dat ție Sage la trecut, nu? Da. Mi-a dat așa Spike doar că mi-a dat one planted. tap. Da, da, așa faci, ea nici să... Da, da, din mers, gen cu A fost shield. bună reacția, bravo. My city needs me. Dacă, deci, I can't be cum îi away spune, for Sovala nici nu a încercat să ne moare, pur și simplu a dat I'm out of here. mizeria de ultimată backside să-l postai și celălalt s-o pușat. Deci Nu era... mă știa pe mine că mă Nu, ne-au văzut cu ăla, într-adevăr, dar te-au văzut în cealaltă, genul ăla că mai diferit. El atunci au pușat Reina din stânga și cealaltă din dreapta, știi, gen... Eu sunt L-a curios dat cât o magazin să... scoate de Îmi acolo. dăduse și tag cu drona și mă urmea pe mine. Da, dar oricum au vrut să ne scoate de acolo, cu pușa Reina cu el instant și... N-avea Eu ce sunt să curios facem. cât o să mai merească toate gloanțele Sage în timp ce aleargă sau mergi cu shift-ul. 2 meci, stai că... Ai grijă. O să vină pe ea. Bravo, bravo. Da, foci, nu mai... Vezi că n-am smoke, unul short. Da, că vorbim noi chiar acum. Ult is ready. Bomba. Bravo. Spike Unul la down mine mid. short. Fuck. Vreți să vin la voi? Avem Vezi că bomba vin mii. totuși. Și mie. Da, da, știi, și mie. One enemy I win remaining. again. E ultimul e window, ultimul e window. Da, da, faza e cam the key. Unde-i bomba? You will not E pe mine. kill my allies. Trebuie să One doi. enemy remaining. Ultimul tot. Mă prinde blind-ul. De pic. Coaie, Quick break. vedeam 2 pixel din blind și mi-a dat. A fost cu și merită un corona. Eu. Eu. Man. They Ia are lăsați, so mă. dead. Hai că și că la derut. Hai că mă duc eu ce. Dacă intru ce le dau la mui, grav. Te găsești în cea mai... That's not ready. Acum am avut numai Îmi place cel mai că mare îți potrivești cu
A, dar am schimbat culoarea, era pentru aia neagră, roșie. A, 2 ce? Ține smoke mic. What? O să mint. Mid. Aici, acolo. One shot. Garajul o să fie. E ce arena de lărg din ce am văzut totuși. Da, mic, dacă intră îmi fute blindul ăla. Ai grijă, mic. A, că poți să fugi. Nu te mai bate. Ăsta stă! Ce morți, mătii! Vezi că e unul garaj, cred. Vezi că ăla și la alte 20. Mid, Ce? B. Mi-a dat și pe ei, Hai, B. plantează pe... Da, și pe mine mă știu aici. Spike planted. Ai Da, grijă din să spate, Jaber. O să fie sova din spate. Sova, din A. Din garaj scozi. Credeam că ești pe partea cealaltă. E aici scooked rău, sunt ei. Nu-i backside. Last player standing. A, Mi-a dat walk, shift, gun, run. dar nu înțeleg că erai și tu aici, se uitau amândoi la mine, mă țineam. Deci, m-au auzit prin spate, de asta nu m-am băgat. că am If zis you are că not sigur mă doing știu well, și nu keep spunea trying. nimeni, We după must că keep ai up râs. appearances. Cringe. Go, go, go! Da, și logic, am jucat de fiecare rundă ce au auzit ultima ta mea și tot ce s-a dus în pula mea, că așa-ți joacă. O să dau un pic pe short aici. That works. Să țin close măcar. That's a good spot. Ce e clear? One of window chamber. Doi, coaie și eram pistat. Jumătate de milimetru mi s-a terminat TP-ul. Ăsta e unul de mijlocul drumului. Your Hai cum arată. good job. Fuck, wait. Hai să intrați în ce n-ai ce faci. What? Last player standing. Cum l-a fost aia pe cap? Zic acum ce s-a întâmplat, o zi. Spike planted. Coaie, ai văzut, eu am venit pe aici, Chamber era stătea în ușă și se uita aici. Și am mers cu shift toată harta. Vezi că ăștia joacă împărțit, nu mai... Da, nu, coaie, dar n-are niciun sens. De unde până unde? El stă cu curul în ușă și se uită aici. Am pierdut runda aia, dar au fost și cringe. Jucați pasiv. Care din ei are wall? La cine dau report? La niciunul, stai, te știi. Coaie, n-are niciun sens ce a Băi, făcut. Prima secundă care mi-a, nu Mai eram s- în range la TP, mi-a dat de... Mai ales că ăștia n-aveau garajul. Vezi că You want to Chamberlain- play? Let's play. Vezi, poți cu ai ulta să-i dai counter-ul ăla. Da, da, Dacă Pe îți window. intră. gen intră că- pe lung. 1. Intră pe A. Nu dă știu, n-am smoke-uri. auzit nimic deocamdată. Am A dat, dat am smoke-ul dat tău, eu scuze. smoke, Bomba a Vezi, fost amic, dropată mă. prin garaj pe undeva, Da. pe lângă. Haideți garaj. Du-te pe ăsta cu ăștia, du-te Ce cag. și eu. Dar ce... De ce intra pe... A, de fapt, nu înțeleg ce ai vrut să faci. Că eu n-vreau să fiu. Da. Gotcha, fun! Da, mă. My turn! Țin colțul, nu da... A, deci... Da, dă-ți singur. Window, window. Nu sigur rez. În spate, a, din A, din A. 30 seconds left. One enemy remaining. Bravo. Spike down mid. Unde? Unde? A, nu poți Da, combina. nu. Ei, nu, e era ult, frate. Bomba era un window. Teleport's ready. Dar nu cred că are timp, Intră, nu cred că are intră. timp nici dacă ar alerga. Dar e deja intrat. 10 nu? seconds left.
Îi vine aici la mine. Last player Never mind. standing. N-are Hai, timp, timp, na. timp. Da, nu știu, nu... Nu știu ce eu, m-am eu nu pot să fac nimic meciul ăsta cu ai, nu știu. My ult is ready. Oriunde a sta, oricum a jucat, nu știu, joace altul, cai, nu pot să fac nimic. Mă duc eu pe dacă să... Ca eu, dar dacă de obicei aș stau eu ancoră, ce decât... Vrei să stai singur, trebuie. Da, nu știu. Vrei Alex vandalul ăsta? Keeper the pick mereu window. Păi atunci stau cu Minc Ce zici? pe... Vrei Atunci vandalul nu-i da Minc picul ăla. Da, stau cu mă Minc. încurajez. E urât rău, nu-mi place. O țin la That works. Bă, s-a stângat în smoke. Nimic ca Mid pe... iar, Cred că e B, vedeți. am smoke. Vezi care ult a arătat ăla. Îs doi acum pe A. Minc, că te las singur la asta. Mă platează dreapta. La pula! Spike down A. Au unul o să vină full din spate. Am smoke. Da, am smoke aici. Spike planted. Vezi că e pe lung. Bravo. O să pușești dur. Vezi short, ai grijă. Dreapta, dreapta. Mică, fute un flash, intră și fute flash. Am flash. Am Da, bravo. zi. Cred că e CT1. One enemy remaining. One shot. Da, e Last CT, e CT, e player CT. standing. Like I never left. Ține, ține. Bravo. Bravo. Mi-am coat 5 culat kill-urile. Quadrul la 4. Please do not mistake my Sim, smile. identificat. I take this all very Identificat, nu știu. Identificat. Nimic poți să ai tu asta. Deci mi-au altul. No. Duc That's Eva. not ready. Ce asta nu te bați cu ea, n-are sens că mereu vin window. That's a good spot. Păi ce? That's not ready. Unde? Ce? Trap destroyed. Garaj. That's your best. E pe lung deja. Garaj. S-a dropat Și drona Ia pe zi, loc. Bosco aici. Nowhere to run. garaj. Teleport's broken. Mă uit garaj. My ult. Da, am încercat. Încă Ai grijă, window. garaj. Ți-am zis să mai faci, te bați în pula cu mine. Te mai bate pe mid, băi pulă. Lasă aici că nu era chamber. Și Îți dă pulă Sage, nu vezi? Sage e top 14-4. cred că B sau A, sincer. Nu, ce Spike caut? planted. Ia. Ia. E, da, ați făcut runda în pula mea. Și ați auzit unul în spate. Nu, e B, e mid ăla, e mid. E mid ăla să zicem. Last player standing. Bătaie sau mori, hai, aici jos. Da, nu cred E că B. mai sunt. E ironic. Ia micro. Fugim pe cealaltă parte. Din spate. Nigga, you dead. Wow. Nigga, you dead. Ți-a zis că AVP-ul dispune, ai zis, bă, hai să iau și Da, acolo. l-am zis prea târziu. E, dar cum ați pierdut? Am zis înainte să ia caut. Ei, mică, stau eu B, nu-ți mai las pe eu. Adevărat, așa. Păi, eram aici, am făcut 2 kill-uri în timp ce îmi dădea bă, la ultimata, deci am dansat acolo și tot a reușit să scot 2 și 2 s-au pierdut în pula. Are mică purici în pantaloni, îi spune, bate pe mine, bate pe mine, stai pe mine. So dead. A gift. Mediar, munișoane. They found my trap. Garaj. Iau. Mid, AVP pe mid window. Doar să știți.
Eu țin B-ul. Ce chiar am făcut? Fac smoking, bă. Deci poți să intri sus, gen neri. Eu B. Asta E close. sub bine, e sub bine. Wow! Vezi că-s doi garaj, nu cu AWP-ul. La mine, Se 2 ducă. mid, cred. Bravo. Bomba. Spike down C. N-am auzit. Intră ce. Da, am smoke. Left. Da, Veric. Aaa, bă. Garaj cu AWP, dați-mi zis cu Da, flash. Last player standing. Wow, Scuze, wow. Încă nu. That's 3. Cai mi-a ieșit ăla instant glonț pe camera la și flash monkey. Last round before the Dar nu switch. înțeleg turbin că ce pușez acolo, știi că-s doi garaj și flash tot useless în pula mea acolo, că pickle sunteți lipiți, nu știau nimeni flash. Eu nu înțeleg faza. Nu mai da pick me încă, nu te mai bate, nu mai da pick, nu mai da push, nu mai da victorie, ții de intrări. La colț. That's not ready. You're broke, you ain't got no bitches. Nu are mult. Arată așa că retardă, n-am ce să zic, da, nu știu cum Eu pula mea, că am acolo am auzit fost- sunet. Unul dădea pula în gură, cealaltă în cur. Nu mai dați pick. Eu aici sunt cam cooked, da, vom Nu vedea. sunt mort, Nu-i Nu te neapărat bate pe ce să mid, nu te știți. bate pe mid. nu sunt low. Garaj încă nu intră, știți pus. Mid, ceva. 2 oameni minim. Tu doi te las. Da, Intră. nu cred că sunt aici, Sau? dar nici că poți să... Da, mid. Da, intră bea. Teleport's ready. Cu tine. Spike down B. Sunt smoke, mă. Da, Aș GG. stai să fie și 80 sau va. One suppressed. Vezi backside, nu știu, poți să fie. Spike planted. așteaptă-l. I'm One enemy remaining. Stați împreună, jucați. Ei, nu face. Probabil. Da, Last player De-am standing. 40 am dat. Bravo. gangbang. Switching sides. These guns we use are okay, but I will also bring my own. Mă beam No practic thanks. meci la defensive Aia, chamber, sincer. Aia. Să-mi iau între dinți. Mai decât. Sage o să stea B, probabil singură, cine o să fie C. Hai, să. Vezi să dare un pic în caz că dă săgeata aia să o aici. Uite-l pe aia pe Iisus himself, moară fata. Nici nu așteptam, bine, să aștept. Iisus himself, care Să moară fata, fata geană. Fata geană și geană. I get what I want. Short. Enemy A. Vezi un short. Da, cava, Da. de Flash. De spate de shot. dă aici, plus. Spate. Era one shot, morții. Short. Last player standing. Dădeam. Coaie, erau 3 oameni A și unul a venit instant din spate. Bă, băiate, bă. Cum? Coaie, noi abia am ajuns aici, unul deja era în spate. Și erau 3 oameni în site, minim. Nu, deci... Au ghicit ăștia, au zis hai să dăm stack. Let's play. Morți șocolanțele. Aici. Ia la cap. Reloading. Enemy spotted. Med. Reloading. Da, nu, eu îi dau report, coaie, nu, îi dau report. Last
player standing. Mai dă de cap. Ăla are aim toată ziua. E din să i-am sărit după colț și el îmi dă capul, gardianul on top. Cred că este Smurf. Dracu ținea ținta așa ca să-mi dea cap. Se uita la stele. Intenționat am sărit acolo ca să nu-mi iau cap. Și îmi dă cu gardian primul glonț. Ăla are aim, dă-te pula mea. cred. E o rundă nici nu mă știa, mi-a dat shoulder I spot pick one tap. Numai așa îmi face el. Games. Backshot. Hai, nu la spamă, mi-a dat one tap în timp ce i-am sărit pe colț. What the fuck? Îți auto-mătii. Spargeți voi ăla. Security, nu spargeți. Wow. E, lasă. Last Da, player ăla standing. n-are nimic, nu văd Spike două down blanci. N-are nimic Chamber ăla. Zic eu să-l spargi, să stai primul, unul nu o să face stragă în ăla, Listen up, cavaș. If I don't get back up, just give me a Doar nudge. ne vede I prin might not perete be când dead, dă just taking a wee tip. Doar atâta. Just dead. Da, au full W garaj de acum, gata. Nu știu. Nici l-am văzut pe ăla, sincer, acolo. El avea dat două glonțe, două cap. Ei, avea, că eram văzut de aia lui Sova, ne vedea prin perete. Da, avea hack, dar abilitate. Bro, damn. Ia și. Bă, l-am omorât. Spike down mid. Last player Bă, standing. l-ai omorât. Bă, te În rog. garaj. Chamber mi-a dat 30 prin smoke. Chamber? Just quit at this point, cu ei. Da, ți-am, nu știu, ca ăla are. Team Ace. Curs, mi-a dat 4 picioare. Numai așa face ăla, cai. Înțeleg să ai bulan și căcat. Match point. So easy, bine. După ăla penultimul comentează. Mai este o rundă, dau un pula mea. Da, cu câștigăm. Mai este cu una. Ia, dau pic, frate, dau pic. Chamber au pusat tura trecută. Da, dar atunci când am pușat a fost B, atunci când am pușat a fost A, cât se mai nimeresc. O să fie ce acum, îți garantez. Da, chiar atunci ce vreau să Super. Dropping smoke. Să vedeți backside-ul să fie. Sova. Da, bă, nu. Da, trageți în ea, vă rog frumos, nu știu. O să vă rog de data viitoare. În spate, pe iar. Da, nu, ăla n-are nimic, nu? Da, Da, a pușat instant site-ul, ăsta nu știu unde. Last player standing. N-am nimeni niciun glas, frate. Încete și unul. Wow. am tras la mișto. One enemy remaining. That's three. Tot ține. Ăla știe, nu o să pușezi instant site-ul, să ne vină prin spate. Bă, ce drept. Eram Ia două, cu Aida, n-ai văzut instant a ajuns în spate? They are so dead. Și a doua oară cum face asta. That works. Ar mai avut și tu meci bun în viața asta. Cu ai un meci bun e alta. Una, Că n-ai și avut un alta e meci să bun pușezi să ai jucat instant. din perspectiva la aia cum și-au putut. Ca e, Suntem noi slabi. una e să că dracu nu trage bine, ai văzut cum a tras acolo pe Cineri sau pe Sco. Dracu știi constant unde mergem. Super. Ui, Nu, ce calcat, faci? Am și dat stă prin shotgun-ul în gard. intuiție. Wow, super. I have Spike the spikes. Dar nici down măcar A. l-am văzut. Da, am dat de la 3 km două glanțe. Ok, ok. That's short. Last player standing. Nowhere to Îmi run. fac goană pe game și... Da, să mai pui trapa acolo, te rog eu. Ha? Ce aici? Flank. Unde? Da. Da, ce?
Noi punem trapa dacă mergem, spune trapa, nu știu, de aici, bă, nu. Bine, Defenders win. Hai că, bă, stupid, Da, Bun. Turbin, că e vina trepei mele că nu e în range, că ți-ai luat din spate, nu? nu, n-am văzut așa, am avut Stupid, da, bom. E, dar nici am murit la- din spate acum, nu știu ce comentezi de la trapă. Așa short. Ziceam asta în perspectiva meciului care trecut care am jucat partea asta. Da, Turbin, că Da, ai nu fost se 6 în întâmplă. 18 când am pus eu trapele. Asta au fost toată problema, nu? Mâncava. De start. E, sincer, când ne-am luat la 2 frame-uri, nu știu, n-am auzit nicio trapă. De start, de Eu start, de n-aveam start. bani, am jucat rupt în cur în fiecare rundă. De-abia terminat. Man. Nu, și a dat report la Chamber-ul ăla, dă dracu. Respectiv a fost perspectiva acolo. Perspectiva narrativă. Și mai joc Valorant. Eu zic să instalăm CS2. Fut-mi pula. Teoretic am fost pe plus în seara asta, cu toate că Nu mai cu jucați? multe la... Nu, nu mai joc. Aparent nu. Da, da, Hai ok. pe Tovec să-l joc. Da, sincer, n-am chef mai la seara și mă poctesc, mă trezesc mai devreme mai dimineață. Ok, Ming Plan Star de Vel. Hai de pula mea. Hai că v-am lăsat. Hai, pa. Ceau, noapte bună. Ciao.